nu, le ieși cam chici. Și aia cu costumele, măcar dacă te duci și te îmbraci în Spider-Man sau te îmbraci în nu știu ce, Captain America sau ce vrei să faci, măcar ții un costum mulat pe tine, frumos, calitativ. Ți-a și la dracu pijamale. Au venit în pijamale pe acolo. A fost urât, nașpa. Din punctul meu de vedere, nașpa. Nu vreau să critic, dar așa e. Deci că și-a luat costumele de pe Temu și atârnau pe ei așa. Ziceai că și-a luat cu 3 numere mai mari. Urât. Adică dacă ții ceva, ia de calitate, să fii îmbrăcat ca lume. Zic și eu. Mulțumim, Petrișor, mulțumim pentru sprijin. Căpriorii? Ce mai fac căpriorii? Ia să vedem pe căpriori. 04, căpriorii. Vai de capul. Bă, dar ce retragere a făcut să pun cu 04, cu CFR-ul, lasă-o, drag. Bă, astea cu meciurile de retragere trebuie să fie făcute cu nu meciuri oficiale. Faci și tu un circ, aranjezi și tu un circ cu unii.